Ziua toată lumea, adică salutare. Nu ne știu să ne jucăm Bed Wars. Scuze, Wars. E un joc, cred că știți toată lumea, un joc în care voi puteți avea orice echipă vă doriți. Că o să vă dea random echipele, dar mine mi-a dat purple, red, green și orange. Mi-a putea da green, blue și mai știu eu ce. Sau cred că tot așa o să vă dea, nu știu încă. E un joc în care o echipă are un pat, trebuie să-l protejați. Dacă patul este distrus de altă echipă, voi sunteți morți. O să aflați acum cum se joacă. Uite, ăsta e patul echipei. Eu sunt în echipa... N-am echipă. S-a blocat sau ceva? Nu s-a blocat. În echipă. Nu poate să... Am revenit, a trebuit să mă duc să mănânc și am putut pauză tot videoclipul. Da. Sunt în blue. Iar asta zici că e Skywars. Chiar nu e Skywars, e Bed Wars Sky. Bed Wars Skywars. Bed Skywars. Ce mai era ca să fiți acum? Dar uite câte echipe sunt. Eu sunt în Aqua. Totuși nu are cu ce să dea în mine, că doar arcul care trebuie să duc în mijloc. Stai că-i sora mea zi. Unde-i blocul de desen? Nu, să știu. Mai îmi trebuie... ba nu. Am. Făcut repede până în bază. A fost un bug. E mai fain așa că poți să joci. 2, 3, 1. Bun. Dar chiar zici că sunt de diamond tot, uite și pe fugi. Trebuie să ne o să demântăm. Și să ne astup în bedul. Dacă nu o să mor. Și după aceea, după ce ți-ai distrus, perfect. Fugi pe de mijloc. O să-mi iau un arc cu infinity. Da, acum ce-a zis-o. Sorry, am pus așa la bucătărie. Un arc cu infinity. Arcul ăla care să-l iau, nu să pară că o să am infinity pe el, dar chiar are. Ăsta. Vedeți, nu vi se pare infinity, dar dacă dai așa și așa, vezi că scrie infinity pe el. Nu știu ce mai pot să-mi iau cu... Dar mi-aș mai lua niște cabuie, bă. What the fuck, un invizibil? M-a omorât.
marcile. Stați, trebuie să ies. Hai să intru. Hop, nu aici, nu aici! Vreau să vă dau și un link în descriere cum se numește serverul dacă vreți să jucați. Nu există. Deci cel mai tare. Uite, nu știu ce tunul. Bun, am intrat. Gata. Drag a fost mai mult să văd în ce echipă m-a băgat. Roșu. M-am mai băgat pe un băiat în roșu pe asta. A intrat cineva. A intrat un Viper. Și-o-zi Viper. Da, doar pe Skyward sau așa. Sau pe Survival Games. Am kit. Pe cel care poți să ții kituri. Pe alea sunt eu Viper. Am luptat eu versus 4. Eu cu încă 4 jucători. Versus 4 jucători. Versus 4 jucători. Versus 4 jucători. Sunt 4 echipe. Uite, vedeți? Noi avem 3. Ajungez. Dar doar frate, așa am 18. 1, 2, 3. E păcat că nu e roșu, că nu e o culoare șmecheră. Da, fugi! Așa. What the fuck? A, da, am uitat de chestia asta. Că mi-au damage. Eu blocătorul. Blochez până la chestia asta. 4. Dar putem veni foarte repede în caz de ceva. Atent, fiu. Trebuie să deg. Eu nu am. A venit un băget. Fugi! L-am omorât cu jetul. Mă duc repede să-mi iau o sabie. Bun. Trebuia să-mi iau și mâncare, dar nu. Ce prost sunt unii din ei ca stupă. Măcar băieții mei să mai... deja am ajuns în mijloc. Stai că se bate cu un oranj. Stai că mi s-a descărcat bateria. Uai, m-a dat pe jos. Stai, revin imediat. Ia, m-a dat. Am murit. Da, a fost pentru episodul de azi. Vă mulțumesc. Am dat atenția că o dată și o zi de viitoare.